Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi pentru voi despre provocarea și surpriza lunii mai. Să vedem care este provocarea, cum putem ajuta să treceți cu bine peste ea și surpriza o vom scoate cu celelalte set de cărți, să vedem cu ce povestioară vine la pachet. Începem! Provocarea lunii mai pentru toți cei care au soarele în ascendent, Venus, ia uite ce a sărit aici, în Săgetător, wow, diavolul. Da, interesantă provocare, dragii mei. Pentru unii dintre voi provocarea este, sunteți tentați să faceți ceva, probabil, și provocarea e nu intra în tentație. Pentru alții dintre voi, provocarea poate fi pe partea unor vicii, obsesii, da? Deci sunteți foarte provocați să vedeți partea negativă sau partea obscură pe care o aveți, pe care o avem cu toții, dragii mei, că toată lumea are, da? Dacă nu suntem yin și yang, nu suntem compleți, așadar fiecare dintre noi are un diavol și un înger înăuntru dacă vrem. Așadar, puternică. Pentru alții dintre voi probabil că este ruperea lanțurilor cu adicțiile sau cu dependențele sau cu poate de ce nu ești atașat, atașamente foarte puternice față de cineva anume. Aici ești provocat să rupi lanțurile. Nu, dar nu este că aici nu te ține nimeni. Tu consideri că ești legat de cineva. Asta este marea problemă aici cu diavolul, da? Pentru că aceste persoane, da, au niște lanțuri, dar este puterea lor de sugestie care îi face să creadă că sunt legați de cineva și că nu vor putea niciodată să rupă lanțurile alea. Ca cum se vorbea despre firul ăla roșu invizibil, nu? Care ne leagă de alte persoane. E doar o iluzie, aici e vorba de ieși odată din iluzia pe care tu ai creat-o sau ai crezut-o. E vorba de a rupe lanțuri. Sunteți, mulți dintre voi, provocați să o faceți odată, să rupeți odată lanțurile astea. Hai să vedem ce te poate ajuta. Ups, nici nu am amestecat bine cărțile și uite cum cad. Rege de spade, 4 de cupe. Hai să mai vedem că două cărți. Ok, au sărit amândouă. Regina de bâte și 4 de spade. Ce te poate ajuta? În primul rând, ce te poate ajuta este să conștientizezi că ești în defensivă tot timpul. Aperi și protejezi această legătură. Aperi și protejezi, nu știu, adicțiile sau ce am zis mai devreme, da? Deci pentru fiecare dintre voi e diferit e diferită provocarea. Dar, în principiu, ajutorul pentru toți, pentru fiecare dintre voi, depinde de provocarea pe care o aveți. Ajutorul este conștientizarea că eu, de fapt, mă lupt cu toată lumea, iau apărarea acestei provocări, spun că nu, eu sunt bine, eu n-am adicții, eu n-am probleme, n-am obsesii, n-am parte obscură, mă apăr tot timpul. Ți se spune nu, conștientizează că face parte din tine aceste aspecte, că tu le protejezi sub o formă a adevărului. Este cumva o obsesie de-a ta, în care tu, nu obsesie, la Săgetătorul în spaniol a ieșit foarte, foarte, foarte asemănător. Dacă știți spaniolă, vă invit să mergeți pe celălalt canal, aveți linkul, îl aveți pe canal, dar foarte interesant aici pentru că se aseamănă. Nu întotdeauna se aseamănă etalările, pentru că sunt, energia e care e, dar în momentul ăsta văd că în această lună, da, se aseamănă. Apare ca un fel de
fix mental, obsesiv, pe a apăra și proteja într-un mod radical. Există o radicalitate mentală pe care am văzut-o și acolo și o văd și la voi, da? Deci aici e vorba despre a nu mai... Uite, mă mănâncă nasul. Nu știu cine, de la cine mi-au bătaie azi. Radicalitatea care tu nu poți să o vezi și aici se spune, da, trebuie să conștientizezi că ai aspectul ăsta negativ în tine, da? Analizează foarte bine, analizează-te foarte bine, aici e ceva foarte profund în legătură cu tine. Stai cu tine o perioadă și vezi ce critici la alții, pentru că aici e posibil să fie o mare polarizare sau oglindă. Ce critici la alții, dar de fapt există în tine și tu nu vezi. Și nu avem cum să vedem. E complicat pentru noi dacă nu avem o, să zicem așa, dacă nu am făcut o muncă personală cu noi, e foarte greu să vedem o oglindă sau o oglindire. Așadar, dragii mei, e vorba de a sta cu voi, toate cărțile vă spun, să vă puneți, să vă analizați unde aveți fixurile, radicalitatea și obsesia și ce-o că este, da? Unde sunt lanțurile astea pe care tu, într-un mod iluzoriu, zici că tu ești așa și n-ai cum să fii altfel. Avem aici o regină de bâte. Regina de bâte poți fi foarte bine tu, poate fi energia ta perfect, da? În care să existe o formă de egoism în tine în care sau nu neapărat dar nu egoismul ăla urât, mă refer, să fie acea formă de egoism în care zici, băi, păi asta puțin că eu sunt cine sunt, mă valorez pe mine și dacă părerea mea despre mine sau despre alții este asta, eu o spun. Aici ca și cum trântesc așa, le convine, nu le convine, eu le trântesc muci în fasole și le zic, pentru că eu ăsta sunt. Dar este dintr-o poziție de superioritate aici. Și aici e vorba de a vedea aspectele astea în tine. Da? Dacă tu în multe momente te comporți în felul ăsta, atunci e vorba de stai puțin că trebuie să rectific ceva. Nu pot să merg în viață așa, pentru că nu fac decât să îi consum și pe ceilalți. Nici mie nu-mi place ce văd în viața mea, observ la mine că nu-mi convine nimic din ce mi se spune, da? Deci e o oglindire, eu simt aici că voi sunteți provocați să vedeți, de acum înainte să vedeți când partea asta voastră negativă se oglindește și vine către voi așa ca un bumerang și vrea să vă arate de fapt ceva ce trebuie schimbat la voi. Pentru că nu e ca și cum ar fi un consum de energie continuu în care tu nu înțelegi de ce dintr-o dată poate ești atacat și tu de alții, pentru că 4 de spade, să nu uităm că vine după 3 de spade. 3 de spade înseamnă durere, dezamăgire, nu știu, eșec, da? Deci aici trebuie să-ți dea de gândit. Este o etalare în care ți se spune că e momentul să-ți dea de gândit anumite comportamente în care ești înlănțuit, care sunt toxice și pentru tine și pentru ceilalți. Wow, am luat-o cu voi, acum am terminat cu, bine, nu am terminat cu scorpionii, că la scorpioni tot timpul apare cam același lucru, dar la voi n-am văzut aspecte de genul ăsta până acum. E prima oară când văd la Zodia Săgetător aspecte de genul ăsta. Dragii mei, cam asta este provocarea pentru voi. Luați-o sau lăsați-o. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Da. Hai să vedem surpriza, poate una mai plăcută. Surpriza lunii mai pentru săgetătorii mei frumoși, dragii mei. Foarte interesant aici. Ok. Îndrăgostiții. Cartea Îndrăgostiților e cu dus întors, nu pot să o numesc o surpriză pozitivă încă.
Aș putea să spun doar că pentru unii dintre voi, dar ar putea să fie vorba despre o conexiune pe care o aveți cu cineva. Surpriza este că probabil această persoană vine să, nu știu, ori să-ți facă o declarație, ori vine să vorbească cu tine, să-ți facă o, nu știu, să te... să aveți o conversație, da? Aici, față în față cu cineva. Surpriza este cineva cere să vorbească serios cu tine. Pe de altă parte, Cartea Îndrăgostiților ne vorbește despre răscruce de drumuri, alegeri în iubire. Surpriza poate fi că ori tu, ori celălalt sunteți într-o criză personală și ajungeți la concluzia că e momentul să luați o decizie. Da? Hai să vedem cu ce vine la pachet surpriza asta. Ok. 7 de buite, prima carte. 10 de buite, uf. Pași de monede. Și mai vreau o carte. Nu vrea. Sunt 3. Hai să le luăm că sunt curioasă. Eu sunt mai curioasă decât voi. 6 de spade. 6 de cupe. Și pași de spade. Ok. Hai să vedem povestioara acestei surprize. Pare că este... Surpriza vine că e momentul, ori tu, ori celălalt veți conștientiza că e momentul să vă puneți față în față și să luați o decizie în privința relației voastre. Relație de tot felul, poate fi de prietenie, poate fi de iubire, poate fi de într-o căsnicie, nu știu, asociere, nu are importanță ce tip de relație. Cu ce vine la pachet această conștientizare încât trebuie să luăm o decizie? Vine la pachet cu anumite, hai să zicem așa, limitări sau cu faptul că relația asta nu poate merge mai departe pentru că fiecare dintre voi aveți barierele voastre. Fiecare dintre voi aveți un bagaj, da? Dar e vorba despre barierele voastre care de fapt nu aduc decât foarte multă încărcătură în această relație. Nu e o relație ușoară, din câte se vede. Poate fi o relație, atenție, între două persoane infantile, adică sunteți amândoi aici pe aceeași frecvență de copii. Unul mai, hai să zicem așa, unul mai căutător, mai scormonitor, dacă vrei, pentru că ăsta e ca și cum ar fi detectiv. Toată ziua caută ori informații, ori caută, nu știu, noduri în papură, ori caută ce-o căuta, nu contează ce. E cel care e în defensivă și vorbește. Și celălalt care pare că este serios, dar este și el serios într-o singură arie a vieții, îmi vine să spun. Dar comportamentul sau legătura voastră profundă, da, conexiunea între voi este una între, ca și cum ați fi doi copii. Suntem doi copii, fiecare cu bagajul lui, fiecare cu trecutul lui, fiecare cu barierele lui, fiecare cu încărcătura lui emoțională, fiecare cu problemele lui. Și aici este unde relația nu funcționează pentru că nimeni nu a făcut o muncă, niciunul n-a făcut o muncă interioară care să știe să își pună limite lui, să-i pună limite celuilalt, să se știe unde nu se poate trece, da? Nu poți trece peste, să-mi încalci teritoriul. Aici vorba despre asta și fiecare dintre voi se protejează într-un fel sau altul, în felul lui, pentru că fiecare dintre voi are bagajele lui, despre asta vorbim, da? Și aici e vorba de, ok, și acum am ajuns aici, în punctul zero al relației noastre, sau în momentul ăsta, nu știu, a venit Paștele, na, că suntem în această perioadă a Paștelui, a venit Paștele și ne regăsim într-un
într-o încrucișare sau într-o răscruce și zicem, ok, și acum ce facem? Ce mai facem de acum înainte? Trebuie să facem ceva. Pentru că aici se conștientizează. Într-un mod surprinzător, amândoi probabil că veți fi conștienți că trebuie să luați o decizie cu relația voastră sau cu parteneriatul pe care îl aveți. Da? Ce nu vă convine aici? Ce nu vă convine? Pentru că fiecare are limitările lui față de celălalt. E ceva care probabil nu se spune. Sunt lucruri care poate s-au discutat de foarte multe ori, de foarte mult timp, dar niciodată nu s-a ajuns la liniște și pace, niciodată nu s-a ajuns la un verdict, niciodată nu s-a ajuns la o înțelegere. Și aici se tot lălăie cu o situație, cred că la voi am mai văzut aspectul ăsta, nu știu dacă pentru luna mai sau în altă perioadă a acestui an, dar aici vedem că nu s-a ajuns încă, nu s-a depășit, s-au tot pus în barca asta a săbii, s-au tot spus anumite lucruri, dar de rezolvat nimeni nu vrea să învețe din ceea ce s-a trăit în această relație. Nimeni, niciunul dintre voi n-ați vrut să învățați ceva. Și clar, s-a ajuns din nou în punctul în care, ok, eu nu mai pot să duc relația asta, ălaltul zice, nici eu nu mai pot să duc, da? Deci aici fiecare e în defensivă, fiecare, nici eu nu mai pot să duc și veți ajunge într-un punct în care să ziceți, ok, hai să vedem ce Dumnezeu facem. Nu e o surpriză plăcută, pare, poate este o surpriză care, poate, nu că e o surpriză, poate vă va surprinde faptul că într-un fel sau altul sunteți obosiți, pentru că amândoi pare, da, par că sunt obosiți în această, în ce se întâmplă în relația asta, da? Și probabil că o să rămâneți surprinși și tu și celălalt veți rămâne surprinși că ați în sfârșit cădeți de acord că ceva trebuie făcut în relația asta. Pentru unii dintre voi ar putea să fie că cineva va propune aici să luați o pauză, o distanță, cel puțin o perioadă, să vedeți cum dacă vi se face dor unul de altul, îmi vine să zic. Nu știu ce să zic altceva. Aici eu asta simt pentru voi. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri, dragii mei, n-aveți pe nimeni în viața voastră, surpriza poate fi pe cale romantică, să zicem așa, în care cineva, după cum am zis mai devreme, ar putea să contacteze cu tine. Nu știu dacă e neapărat, ar putea, pentru unii dintre voi ar putea să fie cineva din trecutul vostru cu care ați avut o relație, care tot timpul a stat și te-a privit din umbră sau a stat cu ochiul pe tine, cumva te-a tot observat, da? Și probabil că această persoană în această perioadă ar putea să aibă cumva curajul să te caute sau cel puțin într-un fel sau altul un mesaj, cel puțin vorbim despre mesaje care ar putea să ți le scrie pe WhatsApp sau pe vreo rețea socială în care într-un fel sau altul ți se spune mare grijă cu persoana asta, pentru că tu știi foarte bine cine e. Tu știi cine e persoana asta. Dacă ai de gând, aici nu văd împăcare, dar dacă îți trece prin cap să te împaci cu persoana asta, știi la ce te înhami, pentru că deja cunoști ce tip de relație ai avut. Pentru că e posibil să fie cineva cu care tu ai avut o relație, dar a fost o relație turbulentă. Mare grijă aici. Deci nu vorbim despre ceva frumos. Tu știi dacă accepti sau nu. Decizia e a ta. Poți să refuzi foarte bine dacă ești conștient de cât de grea a fost relația aia. Dacă vrei să mai trăiești din nou aceeași relație, ai liberul arbitru, bineînțeles, suntem vaccinați cu toții, nu? Da, cam asta e, dragii mei săgetători, interesantă luna pentru voi și din punct de vedere al provocării și din punct de vedere al surprizei, nu mai am altceva. Poate e legată această povestioară cu diavolul la care l-am văzut în provocare. Poate fi, nu zic că nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!